12 ianuarie 2019, nu știu ce caut în fața camerei, dar am zis hai să dau un rec, să văd ce este. Poate ne place. Băi, în principal n-aș avea așa un tipar care aș vrea să meargă vlogul ăsta, pe care aș vrea eu să-l fac și așa. Aș vrea, mamă, deci că sunt un gușter. N-aș vrea să aibă un tipar neapărat vlogul ăsta, mai mult aș vrea să fie o oportunitate pentru noi cumva, gen eu și voi și mine, cred, să ne cunoaștem cumva și poate să aveți de învățat de la mine, să am de învățat de la voi prin comentarii și eu știu ce chestii, mesaje și atât. One eternity later. Deci am schimbat cadrul, că se vedea groaznic, îmi tremura mâna, spui că eram cu puțin Parkinson. Pe canalul ăsta aș vrea să fie cam tot, gen ce se întâmplă cu mine și așa. Poate în perioada asta destul cam de ocupat cu învățatul și așa, nu știu, poate împărtășesc cu voi și ce învăț, poate vă dau câteva sfaturi cum e mie mai ușor să-mi structurez programul pe o săptămână. Poate cu ajutorul chestii astea învăț și eu să-mi structurez mai bine timpul, zic. Că în ultimul timp am fost cam putoare, așa să nu pare că mi-expun prea mult mușchii, că am auzit că mă cam dau un spectacol și nu vreau asta. Așa. Și am zis, dă-i bătaie, dă-i un rec. M-am mai apucat de foarte multe chestii în ultimul timp. În trecut nu eram atât de lăsător, dar ca să încep așa un sfat pentru voi, într-un început de vlog, sau ce-o fi ăsta, vlog, doar un video, nu știu dacă pot să-l numesc încă vlog, nu o să-l numesc încă vlog, că vlog l-aș numi după ceva timp, doar niște videouri pentru bucuria voastră oculară. Mamă, ce cuvinte, bucurie oculară. Și în trecut nu eram atât de lăsător, dar cred că cu timpul și cu faptul că sunt cât mai multe activități care încep să apară în jurul meu și cât mai multe oportunități, nu știu, mi se pare că mie unul îmi fuge mintea. Lăsați și voi în comentarii dacă vă fuge mintea așa la orice chestie poate pe care o vedeți și care poate v-ar place într-un fel sau altul. Și nu neapărat să începeți să o faceți constant, cât așa, nu știu, într-un mod poate sporadic, dar să o introduceți în rutina, nu neapărat în rutină, cât în programul vostru, nu zilnic, săptămânal, de exemplu. Da, cred că o să fie o luptă nu știu, o luptă pe care o să o duc ceva timp cu mine ca să reușesc să mă focusez, să mă uit în camera aia. Cred că am tras vreo 3 cadre până să reușesc să mă uit acolo și sper să reușesc în continuare. Ca să revin puțin ce aș vrea eu să fac prin chestia asta, pe lângă faptul de a mă prezenta și așa, ar fi să, nu știu, să vă ajut cumva, să vă aduc asta pe buze, să împart puțin din ce am eu aici, mă rog, ce cred că am, nu știu dacă chiar am, mă rog, ce cred că am, și cumva să dau din bunătatea mea, adică m-am uitat recent la un vlog, un băiat, chiar nu cred că ar trebui să-mi fie frică să-i spun numele, Cristian Dascolu, care împarte așa, nu știu, zâmbete pe bandă rulantă, alte persoane care mi inspiră, gen băiatul ăla de la rezumatul zilei. Nu știu, mie mi se pare că dă un vibe foarte mișto numai prin faptul că ia în derâdere ce se întâmplă pe internetul ăsta și că tot vine vorba despre ce se întâmplă pe internetul ăsta. Mie mi se pare că foarte multe persoane care creează conținut, nu neapărat creează un conținut negativ, dar nu creează un conținut prin care să, nu știu, să dea cumva valoare, adică am înțeles, facem, râdem, glumim. Da, încă și una pentru care eu o să mă așez asta. Și părul. Da, aici aș putea să dau, gen. Da, nu știu dacă eu o să reușesc să fac asta nici măcar prin video ăsta, pentru că bine, asta e un video de început, un video de introducere. Dar nu văd nimic, nu văd nimic, adică râd și atât, știi? Mă, dar cum ar fi să și râd și să și învăț ceva, știi? Wow, mi s-ar părea mai șmecher. Uite, nu știu, vorbesc despre o chestie, bine, eventual nu neapărat stând pe scaunul ăsta, dar făcând, nu știu, făcând și altceva, nu știu, poate ținându-vă un fel de speech în care mai fac și câte o glumă despre niște chestii pe care le discutăm pe Instagram și le dați voi ca topicuri pentru live-uri pe care eu pot să le discut mai bine aici.
n-am așa o vastă experiență de viață și să zici că, mamă, avem o grămadă de învățat de la tine. N-aș spune asta, cât aș spune că poate am potențial și avem potențial și e păcat poate că de multe ori nu reușim să le exploatăm. Mama, stai așa că băiatul ăsta se bagă în discuții serioase. Pregătiți-vă! Consider că am așa câteva cunoștințe în domeniul ăsta de dezvoltarea noastră și etc. Și cred că v-ar ajuta ce știu. Și cât e o chestie care mie sincer îmi place să vorbesc, să dau din limbariță, cum e expresia românească, așa. Pentru că e o chestie care pe mine mă fascinează, nu știu. Sunt foarte multe persoane care reușesc să țină, nu știu, discursuri sau să, nu știu, să învârtă niște discuții. Nu o să încerc să postez pentru că trebuie să postez. Aș vrea să fac ceva efectiv, să vină de la mine pentru voi, dar nu să vină de la mine pentru că trebuie să vină de la mine, să vină de la mine pentru că așa vreau eu să fie și să vină de la mine pentru că simt că e nevoie de chestia asta. Adică în primul live pe care l-am făcut, super impact. Primul Q&A pe care l-am făcut, super impact. Al doilea Q&A, impact mai slăbut. Gen, o să fie zile când poate nu o să vreți să vă uitați la moaca mea. Și o să fie zile în care poate o să aveți nevoie de un Niantic Hero ca să vă dea așa un vibe bun. Și poate vă ajută și faptul că sunt mai tinerel. N-am mult, am 18 ani, poate vă ajută și chestia asta, sunt clasa 12-a. Mai aduceți aminte comeback-ul, că știu comeback-ul, mersi. Și sper că o să fie ceva fain. Outro-ul ăsta e tras fix când vreau să postez videoclipul, adică azi 29 ianuarie. N-am concluzionat nimic pentru că sunt câteodată scam de rău. Cam atât a fost, am vrut să fac așa o introducere a canalului meu. Mersi mult că v-ați uitat și aștept suportul vostru. O să postez pe canal, o să postez, cum v-am spus, cam ce fac, chestii care să vă ajute și pe voi, diferite povestioare și cumva povestioarele o să fie legate de mine și așa. Și o să revin cât de curând posibil, o să încep să fiu și ușor mai activ pe Instagram și eu zic că putem să facem o comunitate mișto, să fiu acolo cu mesaje când aveți nevoie de mine și așa. O să încep să mai fac și live-uri, așa că ne vedem data viitoare. Să vă abonați și să ne vedem cu bine, pa!